Elevii școlii gimnaziale Florea Bogdan au avut parte marți de o activitate complexă și educativă, orientarea școlară și consilierea profesională. Acțiunea le oferă tinerilor oportunitatea de a lua o decizie informată și rațională privind viitorul profesional. Totodată au avut ocazia să descopere tainele meseriilor pe care și le doresc direct de la oameni specializați. Consider că le este de un real folos pentru că primesc exact informațiile de care au nevoie. Am invitat reprezentanți a liceelor din Reghin, toate liceele din Reghin, elevi însoțiți de psihologii școlari sau profesorii din unitățile școlare și persoane publice care profesează meseriile cele mai dorite de elevii noștri. Printre invitați s-a numărat și Ioan Chibulcutean, șeful detașamentului de pompieri din Reghin, care a dezvăluit elevilor ce implică meseria de pompier. Aș dori ca prin această prezentare, dacă reușim măcar o persoană să o atragem spre profesia noastră, eu zic că e de bun augur și sunt sigur că fiecare va face și va scoate ce mai nobil, ce mai frumos din această profesie, pentru că e greu în ziua de astăzi, având în vedere oferta de profesii pentru copii să se orienteze, dacă nu ai noțiunile de bază, și atunci măcar e bine să spui ABC-ul profesiei. Dascălii sunt de părere că orientarea în carieră le permite să își cunoască și să-și evalueze potențialul, totodată să-și planifice viitorul profesional. Oameni cu diferite profesii, cărora li se vor adresa întrebări, de elevi de la diferite licee din oraș, care își vor prezenta demersul profesional. Ce presupune, de fapt, să fii medic, să fii coafeză, să fii inginer? Copiii sunt în sală și vor adresa întrebări invitaților. Orientarea școlară și profesională face parte din fișa postului, unui cadru didactic și mai ales a unui diriginte. Și copilul, când ia o hotărâre, trebuie să o facă în cunoștință de cauză și responsabilitate. Activitatea face parte din programul Școala Altfel, să știi mai multe, să fii mai bun. În săptămâna derulării programului, Școala Gimnazială Florea Bogdan va organiza și alte acțiuni benefice elevilor.